Este foarte simplu să comandați pachetul de revizie pe site-ul nostru contactpieseauto.ro. Pachetul de revizie pe care îl propunem este unul de calitate, premium, pentru că este compus din filtru de aer MAN, filtru de habitacul MAN, filtru combustibil MAN sau Meca Filter, filtru ulei MAN și ulei Castrol 5W40, 4 litri pentru benzină, respectiv 5 litri pentru motorizările diesel. Să spunem că vrem să comandăm acest pachet de revizie pentru Loganul 1,6, 87 de cai putere, pe benzină, anul lansării în fabricație 2004. El poate fi construit și 2005, 2006 și 2007. 2004 este anul lansării în fabricație. Dăm click pe această motorizare, se deschide automat un pop-up, care de asemenea preia automat solicitarea noastră. Solicităm pachet revizie Logan, filtru aer și așa mai departe, la prețul de 289 lei plus 19 lei taxe de curier. Apăsând trimite, mesajul dumneavoastră ajunge la noi, vă vom contacta pentru confirmare și vă vom transmite pachetul care în 2 zile lucrătoare maxim va ajunge la dumneavoastră. Plata o veți realiza de asemenea la livrare către curier. Revenind, mai avem posibilitatea să apăsăm pe acest plus din partea stângă, după cum scrie mesajul aferent, mai multe piese pentru această motorizare. Vom fi redirecționați către magazinul online Contact Piese Auto. Acesta are integrată o bază de date de peste 30 de milioane de piese, de unde putem să comandăm altă piesă pentru motorizarea noastră. De asemenea, mergând pe homepage, avem posibilitatea să alegem altă marcă, unde, bineînțeles, selectând motorizarea, vom fi redirecționați către pagina de produs, de unde putem achiziționa piesa auto dorită. Vă dorim cumpărături plăcute în continuare și pentru orice întrebare vă rog să ne contactați la adresa de e-mail office@contactpieseauto.ro sau să ne telefonați la 0730 22 8330 sau 0314 05 2018 și vă vom răspunde în scurt timp. Atunci când aveți nevoie să achiziționați piese auto pentru autoturismul dumneavoastră, intrați pe contactpieseauto.ro. Este un magazin online cu peste 30 de milioane de produse. Vă dorim cumpărături plăcute!